Salutare și bine ați venit la un nou episod de a Gabriela la Minecraft. Și Stefan acum trebuie să intre pe serverul ei. Creează o planetă mai întâi. O să creez o mapă pe Survivor și pe ceapuri și o să facem o casă și vedem. Nu. Și o să, dacă vă place acest videoclip, vă rog frumos să dați un like. Dați un like, vă rog. Da. Așa și sper. Și abonați-vă la canal, dați-mi idei noi pentru mapă și intrați și pe canalul lui Ștefan și dați-l. De fapt, mâine o să vă abonați la canalul lui Ștefan. Azi o să-mi fac și un canal și abonați-vă la el. Vă aștept. Da. Intrăm. Vedem unde să ne cazăm. Avem unde. Păi nu e Survivor. Am început. Vedeți? Opa. El e Ștefan. Suntem într-o junglă și aici o să stăm. Eu să adun lemn. Și dați în comentarii ce vreți să fac nou în Minecraft. Și o să fac. Dacă o să se stingă videoclipul la 6 minute, să nu vă supărați. Nu, de acum vă zicem, noi am fost Ștefan și Gabi. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să dați un like și pa! Când se strânge videoclipul, să considerați că am spus. Da. Aici. Nu trebuie că eu trebuie să scap lemn. Ce facem prima dată? Eu mi-am făcut deja. Dăm crafting table și pune jos. Am uitat că îmi dau bucăți, dar să-mi dai și mie una. Un crafting table. Da, mie nu trebuie un crafting table, pune jos. Bine. Unul pentru tine și unul pentru mine. Să-mi fac o sabie, 2 săbii, un târnăcop. De fapt o să-mi fac o barcă. Nu pot să intrăm acolo. Să ne vedem. Dar mai am nevoie de lemn că câte bărci vrei. Una nu mă pot. Stai că mai fac eu bețe. Îți trebuie lemn? Nu. Nu mă trebuie. Vrei târnăcop? Hai în fața mea. Hai după mine. Hai în fața mea să dau târnăcop și o sabie. Bine. Te las ăsta lângă al meu, bine? Nu. Ce? Eu am târnăcop. Da. Sabie n-am. O, da, am uitat, scuze. Poftim. Și acum ce facem? Ia crafting table, nu știu ce. De aia tu. Și acum hai să mergem pe un lac. Nu, hai după mine. Bine. Așa, te cunosc. Apă.
O pot. Nu, mama, nu stai după mine. Stai că mi se blochează ecranul. Unde e așa de repede? Uite, uite papaya. Ce papaia ai? Te duce la alt. Du-te la ălalant. Uite-te că eu sunt pe lac. Ui! Dau un tur pe lac. Uite-te la mine, dau un tur pe lac. Uite la mine. Asta a fost un episod de astăzi. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!